Salutare tuturor, sunt Miane și astăzi facem Sam. Un nou Sam. Episodul 2, care va fi mai mare de 5 minute. Nu cumva să știți voi că ăsta face de 5 minute, ăsta e tare. Dar nu ține cu mine, nu ține cu mine, nu ține. Achille, vrei să te bat? Zi-mă. Aoleu, trebuie să stau așa 5 secunde, Achille. Asta putem să vedem dacă am sunt niște bani. Balance. Eu vreau într-o bancă. Nu sunteți, că nu sunteți într-o bancă. Spune mie că nu sunteți într-o bancă și că pe ăla nici nu știe să mai să... Știi că asta. Deci din 14 la ce level? Deci prost. Nu, cum am jucat eu pistole și am eu o arbă cu prostie. Lol. Nu știu cât am jucat asta de mult frate. Wanted, zile nou, multe nou. Job tracker, ia să vedem. Skills. Deci, ia cât am la tracker. Eu, 10, bun, 30, bun, totul bun. Acum mă duc să fac o livrare, nu? Pentru că așa fac oamenii, nu? Pentru că eu sunt omul. Eu nu sunt omul. Ce partiu bună. Am 40 din 400 de milioane, așa zic eu. Eu sunt Hulk, nu știu ce sunt. 200 de partide, 2 autobuze. Pum. Hulk în acțiune, pum. Credeam că e un prost care a sunat cu mașina așa pe degeaba, în care nici nu știe și face și el, că nici eu nu știu. Dar ce mașina asta pe ce eu mă spune. Vai de tine, obosiți. Aha, dar și ele nu sunt mult. Vai. Și ele da, și nu ce să zic. Da. Și nu știu. Bă, ce om, bă. Bă, ce oameni. Îmi place să fac așa. Enerveți cineva. Îmi fac așa, cred că am pe CJ. La club. Deci nu știu ce prostie. Deci, PCG-ul e cât un vage din ăsta foarte handicapat și e și cât un RG, deci nu știu ce brus mental, ar da 100 pe un vage, în loc să dea pe un RG sau ceva, deci nu știu cât de prost sunt ăștia. Putea să pune și vage la 75, 50 și foarte handicapat, nu știu de ce. Deci nu știu de ce. Ce prea nu știu, acum mă apuc să fac 2 episoade pe zi. Nu știu, vreau să fac 2 episoade pe zi ca să, nu știu, ca să nu fac mai multe episoade. Că e de ăla că e mai bun ca mine. Fraiere, că sunt motor, cicla, că poate vine cum văd eu niște handicapați de obicei pe stradă. Uite, uite la handicapatul ăla, că nici nu știu ce e ăla, băi, când vine și îmi spune motocicleta. Și se spune așa, frai. Ca ce vreți să facem pe ceva meu. Raindrop. Pară de margine. Sunt nebun. Nu știu de ce sunt nebun. Deci, vorbim eu. Unde e mai nașcoalie din asta așa, de sezoane. Eu fac mai nașcoalie pe vremea de... mai cunoaște. Și e așa, nu este așa, e o casă zărconată, sunt niște rămiți, că de-am spate, cu bla, și cât trebuie. Și e stau niște lucrezi niște panică acolo. Și când a fost vorbit la mine, când din Germania, a venit un public de acolo. Și deci mă dispera, băieți de bun, deci nu, deci aia zicea bunul, deci parcă n-am înțeles,
Deci parcă n-am văzut. Deci știi să mă insist așa. Parcă n-am văzut eu pe nebun, am văzut că e și prost. Deci, prost e prost, nu? Mai trebuie să mai spus eu. Bă, știam eu că e nebun și știam că e și prost. Mai insist așa ca să supere om, știi? Insist așa ca prostul. Insist așa. Vreau să insiste omul, bă. Vreau să insiste omul, zice. Bă, vino așa, vino așa, vino așa, știi? Cum insiste omul? Dar să care nu le insist, că de fapt cum insist să grasă. Care pentru cu ea nebunule. Hai nebunule. Hai nebunule, m-ai lovit. Hai nebunule. A, fraier la Donia. Fraier. Fraier, nu? Nu să dau student cum ăla, că suta asta, nu? Aia. O să iau, mergeam. Oh, bun. Oh, fraier! Ah, e merge tot, e prost, oameni, prost. Nu știu de cât e ani ăsta. Stau. Rum. Am așa. Nu este albul din acolo. Uite. Uite o mașină. Nu știu ce alegeți voi, dar eu aleg. Deci, mi întrebați și... Ia să vreau să iau. Bă, ce handicapat, bă! Uite, sunt cu unii așa, 2 militari, bă. Lochet! Rent. Iară homolă. Rent. Dacă intru acum, așa merge acum. Rent help. Rental help. Yes, I can. Uite să mă spun, uite că e aici, în mijloc. Tanger, sală. Aoleu, ce mic. Ce bă? Sound change. You will spawn not normal. No problem, spawnează. Am spawn normal, bă. Prostie. Se face un eveniment, dar nu știu de unde, Racing Arena. Aia nu sunt member. Nu sunt member, ce să zic. Dacă zice cineva, ia vine la masă, să mă spune. Că a venit Mark cu mine, bușun. Nu sunt. Deci nu știu ce, deci toate filmele astea, să fie crește, toate filmele astea, bă, deci toate, deci nu e o firmă în care să nu aibă PC-le, bă, deci nu știu, bă, așa are, bă, NRG, nu poate să bagă NRG, nu poate să bagă PC, nu poate să bagă BF, deci nu mai NRG-ul, bagă numai prostii, știi? M-a lăsat pe mine, nu știți? Așa a vrut el, așa a vrut să-l uit aici, știi? Și, stai să vedeți, deci, mi-a zis, bă, du-mă iarăși la tractor și fă misiunea până acolo, că dacă nu îl bat. I-a dat să susținem. Fraier. Filmei. Fraier. Și închide ușa. Ok, să știu, de ce să aștept? Trebuie să nu stați cu ceva. Ok, să zici. Deci să nu vii aici. Ei, nu vin, dar unde mă duc? La faptă. Nu, că stați în zonă. Ok, să închid. Uite, ai când au Irina foarte mare. Ok, și? Fraier. Să știu. Să căzăm. Așa. Pentru asta. Deci, nu știu ce, fraier. Să nu sunt căștile. Așa. Și acum mergem cu tractorul. Deci, cum ziceam, eu mergeam așa liniștit pe stradă. Și un prost de poliție, un handicapat,
m-a dat jos din mașină pentru că am mers pe contrasens. Ce să zic, n-are voie omul să meargă pe contrasens. N-am vrut să mă dau jos și mi-a dat 6 stele. Deci sunt niște oameni asta de handicapați în lumea asta. Handicapați. De când primit porcul ăla, e roz și are niște pete. Pete mai handicapate așa. Deci, ce mi-am dorit eu să fac cel mai mult în lumea asta. Să plăiesc pe unul. Deci, după Dumnezeu să ne ajungem cu care e sărul. Și poate fac așa. Să vedeți și voi de ce e în stare ani. Deci eu ca prostă. Făcut era un event, așa ca. Și un idiot. Eu mergeam liniștit așa, nu mai vedeam pe ăla nici în spate. Și eu mă lovi de un stâlp ceva. Deci era la final, mai aveam 2 cm. La final. Dădui de un stâlp și nu știu cum fraierul ăla veni în mine. Hai de mine. Atunci am opusesem și eu să reiau. Deci, prost. Prost. Scuzați-mă pentru că auzim pe mama aia în bufor. Ia să scriu asta. Se scrie ceva magic. Mic. Bușum, hahalerul. Ce să? Deci s-a făcut nou update la bizonul nostru, vă las să-l înscriere, să nu uitați, dar nu se teme și eu până acum. Am făcut un uite așa cu infernul, cu un handicapat și am dat ideea și mi-a dat post fraierul. Și m-a sunat un admin și zice, bă, de ce dai un prost? Și am zis pentru că așa vreau. Și eu cu Ianic Mihai, pe contul cu Mihai și să nu vă abonați. Să nu vă abonați la Mihai, pentru că am dezabonat pentru că o să cum meu nou. Deci fac la o abonat asta. Bă, la bulea ai trimis, asta să zic. Bă, și credeam că e poliția, deci mă căcam pe mine dacă era poliția. Mă căcam pe mine dacă era poliția. E că era prietenul meu și cu... Deci Băca, Bogdan, și cu Dani, un prieten al nostru de pe stradă. Are o trotinetă de scheme și vreodată, prima oară, încercă să sară peste schemele meu. Prima oară, mama, și ieri, a doua oară, ce prostie, bă. Deci, ala nu se lasă. Doamne, ferește-mă, bă, unde trebuie să zic, mă, nu vreau, bă, la mama, naibii. Deci, mă discutăm și noi așa cu oamenii, că noi suntem oamenii și tocurile lumea, handicapate. Și clubă cu stile elegant, frumos. Dacă era cineva să uite să stupem. Ambulanța e nu te cred, bă, deci am zis, ești un dobitoc. Practic, ești un dobitoc, practic. Practic vorbind, ești cel mai mare dobitoc. Pentru că nu poți și tu să te bagi niciunde decât în balustradă. Cium. Oamenii, să vezi, vedea, handicapat, bă, cium. Oameni, bă, oameni. Oameni, bă, oameni. Oamenii ăștia. Oameni. Ianic Mihai merge în beznă cu tractorul lui. Se numește tractorul lui, l-a botezat el. Porcul. Merge repede ca un porc. Vine spălat ca un porc.
Și de asta se numește... Nu faci. Că prea că dă, fac mie. Și acum să zic cum arăt tonă. Asta e vrea lui prea ce vrea. Ce vrei, mă? Ce vrei? Astăzi am filmat cu Teddy pentru că am filmat odată, dar o să vă mai filmez pe el. Stați liniștit, stați calm. Calm. Pentru că el are antrenamente și nu știu filmez cu el zilele pentru că vine pe la 9, dacă nu știu, dacă vine acum. Hai să fim puțin limpit. E pe la 9, obosit, vai de mine, n-am chef. Mă putem și noi că ne vedem vinerea, sâmbătă și duminica. De la sâmbătă n-are, duminica n-are, vine, nu știu cam, obosit, când. Și de-a fi pot să mă joc. Copilul meu handicapat, ce fiind. Deci nu poate omul să se joace cu antrenamente. E ok. Deci antrenamentul ăla, bă, durează 3 ore. Deci am înțeles eu, am avut să am și o antrenamente. Și un handicapat. Ce handicapat era? Deci uite-te și tu ce prost, bă, deci sunt unii atât de handicapați, omule. Deci se bagă, deci sunt atât de handicapați, bă, deci se duc în Germania, bă, se duc în Australia să se lupte cu LeBron James, cu nu știu cine, bă, dar îi țin 20 de ore pe zi, frate. Hai să zicem, 15 din 50. Nu știu că din 40. Deci îi țin atât de mult, fratele meu. Bă, ce mamă, sunt mamă, I don't know fly to you. Left the play. Shit. Uite, că nu-i prea handicapat. Bă, mașina e... Ce, bă, ăla te frate, bă. Bă, ce oameni, bă. Doar unul, bă, de ce de și eu? Bă, sunt dragon, sunt ce. Rău, bă. Hai că pot să zic lui. Da, frate. Unu. Deci atât de miștinos. Văd unei bade copilia. Deci sunt unii, atât de miștinos și ziceau. Cine asta? Deci sunt unii mincinoși. Știți cum vine treaba mincinoși? Uite, cine asta? Sunt unii mincinoși, deci n-ai zis unul, că dacă îi dau rob lângă el, băi, deci e fulani, ce să zic? Și nu dă nicio seama, bă, ce să zic, am văzut, deci puteți să-i jefuiesc, că nu dă nicio seama. Imposibil, așa ceva, imposibil. Totalmente imposibil. De bufule, asta, și eu că eram un handicapat pe care și am. Scuza, asta, că, e asta este. Driver nu-i number Milon number 3, 2, 6. Așa se face treaba în cartier. Coadul 6, 2, 3 2, 7, 1, 0. Deci să vedem și spunem o dată, nu? Până ca să-mi subă revalor. Așa că să visă mă iei. Hai să-mi întrebăm, că doar așa vorbesc. Unde ești? Ia, deci, să zice asta, că nu e. Eu nu știu, dacă vreau să ajung. Aoleu, câtă programă e, zice, aoleu, vai de mine. Aoleu, vai de mine. Să nu spun. Deloc calculatorul, pam, nu mă miră deloc. Insuficient spațiu de răstă, răs pentru puțin spațiu de separație. Și cum se dă episodul de astăzi, nu uitați să lăsați un like dacă vă place seria și să continui. Să lăsați coment, butonul ăla de jos roșu care scrie abonați, nu să vă
proșun tot. Și prin școală, și am fost Mihai Vietă Ianis și asta a fost episodul meu de astăzi care l-am făcut cu voi. Părăm, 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 părăm,